Te-a muiat el pe tine? N-ai, Vitu! Nu mai mergi plină! Hai! Filmezi? Da! Hai de mine! Adevărul că e nasol, cum ai zis tu! Hai, nu mi-ai fă frică! Dar direct în gaură acolo, că cam aștept. Pune placa dreaptă. Vai, ce mare! Incredibil! Mi s-o muia genunchii, hă? Se muia genunchii? Bă, e foarte tare, mă! Zăpada? Hai să vedem! În dreapta, în dreapta, în dreapta, sus! Cum e? Ce faci? Am dat cu deștele în ea, așa. Dar tu faci aceeași săritură de fiecare dată. Fac aceeași săritură. Băi, dar nu mă așteptam să mă arunc așa, să moră. Frate! Ai dat cu un pic? Nu? Dar o concentrație aia, știi? Și de obicei, sar și o secundă, două, știi? Da, haideți! În stânga, că-i gaură după. Spre gaură, spre pădure? Spre drag. Bun, ce faci? Da, mai să zici așa, că se râncă. Trebuie luată puta ușor, el oricum te aruncă, știi? Da, Dani a vrut mai încet ca cine te-a făcut. Dar m-am apucat un pic pe el. Opa! N-a știu cum să la pornesc în asta. A sărit ca tare, m-a aruncat. Dar a fost foarte fain. Eu-l fac, mă ca lumea. Să prind. Fine! Măigașii care au trecut cu tot că nu se față, ce vezi? Ce vezi să faci? Oricum la dreapta. Wow! Excelent! Da? Excelent! Cine șeful? Haide! Haide! Să cazi direct în bulgări de la de viață. Dar am sărit bine. Bine, am sărit și eu. Lăsați intenționat. Aproape. Dani, Bravo! oriunde. Ua! Ai sărit mult. Amplitudine maximă!